Am revenit, dragi prieteni, partea a doua a emisiunii. Sper că v-a făcut plăcere interviul cu sculptorul Eugen Petri. Urmează încă în continuare o ediție specială a emisiunii Proces Verbal. Invitatul meu de astăzi revine în cadrul emisiunii după 26 de ani. Pe atunci emisiunea pe care o realizam se numea Generația Mbocanci, era la Antena 1 Ploiești. Este vorba despre un om, din punctul meu de vedere și al multor mii, zeci de mii de oameni, deosebit. Un om care își dedică viața vieții, care își dedică propria viață pentru a face bine. Ceea ce nu este puțin lucru, este vorba despre psihoterapeutul și chimistul, nu spun chimistul întâmplător, chit că e și la propriu chimistul, doamna Violanda Gheorghiu. Sărut mâna, mulțumesc mult pentru faptul că ați acceptat invitația. Până seara. Chimia pe care a studiat-o în facultate și chimia dintre oameni au ceva în comun? Au puritatea în comun. Ambele sunt ceea ce reprezintă esența vieții. Și chimia pură, cea care o trăim în corpul fizic, și chimia care este în natură, este tot pură. Și toți funcționăm după exact aceleași principii. Dar da, suntem chimie pură. La origine, pentru fiecare celulă din corpul uman, chimia este de bază. Este fantastică. Ce înseamnă, din punctul nostru de vedere, când se spune, și nu se spune rar, și nu este fals, domne, am chimie cu X, rezonez cu X, ce se întâmplă atunci între cele două persoane, cei doi oameni? Ați studiat, v-a preocupat subiectul, este corect spus, am chimie. Da, dar asta o simte la fel de bine cum se simte când nu ai chimie cu cineva, poate să fie inclusiv un membru din familia ta, și să nu te înțelegi atât de bine cu el, și sau pur și simplu să nu ai nimic în comun cu el. Putem Steiner, forța? Mie îmi place foarte mult Steiner. Putem forța chimia asta? Să zicem, nu este chimie, nu, dar fac să fie chimie? Nu. Începe să fie deja compromis. Ca tot ce înseamnă compromis pe orice domeniu, nu este în regulă. A, că spunem, sunt obligat să fac. Dacă mergem la origine, nimic nu ne obligă să facem nimic. Da? Nu ne obligă, nu suntem obligați. Pornind de la faptul că avem liber arbitru dinainte de naștere. Deci dacă ne ducem până la origine, că tot am spus de chimie și este în formă pură, și merg la origine că eu sunt născută ca tine, ca oricare dintre noi, având liberul arbitru, nimic nu mă poate obliga să fac nimic. Dacă nu vreau, din ceea ce mi este mie de folos și din ceea ce mă face pe mine fericit. Dar de aici atât de mult a degenerat actuala societate, că vorbim de cea în care trăim, încât foarte mult se duce către compromis. Că este compromis la locul de muncă, compromis în familie, compromis între două persoane ce formează un cuplu. Compromis, în general. Merg în vizită la naș pentru că... Pentru că sunt nași, trebuie să... Da, nu merg la naș, merg în vizită la naș fiindcă vreau, fiindcă îmi place, mi-e dor de ei, mă simt bine în prezența lor. Trebuie să merg. Deci bifez pe o listă cam și asta de făcut. Dar de ce facem asta noi? Și unii oameni o fac mai puțin, spre deloc, alții o fac în mod constant. Trebuie un anumit curaj ca să poți să faci, să fii cât mai sincer cu tine însuși și să faci în acord cu ceea ce simți. Știi ce, despre cine ar trebui să ne, sau unde ar trebui să ne uităm cel mai bine? La copii, și în special la copiii până în 5-6 ani. Copilul până în 5-6 ani, dacă nu vrea să facă nimic, nu-ți face. Sau începând cu bebelușul, mai ales el. Nu vrea să-ți mănânce, îți scuipă, n-are nicio importanță. Vrei tu să-l culci, nu vrea să doarmă, nu-ți iese. Nu te poți pune cu el pentru că ai spune că el este mic și că tu ești mare și că nu poți, ar fi inegală întrecerea de forțe. Nu, el ar câștiga, pentru că emoțional el ne domină, bebelușul, pe noi adulții. Deci până la... Stai, ai și sincer. El când da, nu vrea... Da, e cu adevărat, nu-i place, nu o face. Și atunci, haideți că am pornit discuția furtunos, am ajuns de la punctul A la punctul B, nici măcar nu ne-am oprit o clipă. Dar de ce nu mai sunt oamenii sinceri?
Omenirea, de fapt, a evoluat sau a involuat? Dacă vreți, din punct de vedere al esenței ălea, al chimiei, al purității. A evoluat, a pierdut foarte mult. S-a pierdut de ceea ce, exact ce se spune și există în noi, esența. S-a pierdut puritatea. Pentru că ne-am împrăștiat atât de mult în a căuta, ne-am dezvoltat foarte mult raționalul. Nu neapărat intelectul, raționalul. Și atunci nu mai ascultăm, nu mai simțim, nu mai putem să simțim, pentru că dragul de el, sufletul, inima, inteligența ce există în cadrul inimii, ca și corp fizic și organ fizic. Inima inteligentă? Da. Sau proastă? Mă scuzați de proastă, dar inima inteligentă sau proastă? Nu sau există. Inima e doar inteligentă? Este doar inteligentă. Are inteligență, așa cum are corpul, la modul general, are inteligență. Și am mai afirmat altă dată și da, concret, corect, direct, mental te poți adresa aceste inteligențe care conduce întregul corp, întregul organism, această inteligență pe care noi nu o putem identifica. Aici sau de aici? Nu, de aici. Dar inteligența când, inimii. Dar să când, nu uităm când, se, când, mă, când un om se înșală, e îndrăgostit, inteligența inimii, chimia, despre care vorbeam la începutul emisiunii, și este trădat după o perioadă scurtă de timp, nu înseamnă că inima a fost mai tântăloaie așa? Nu, aia nu este iubire. Nu, inteligența, vorbesc despre inteligența inimii, că uneori poate să joace feste și inimii inteligența. Nu, n-are cum. E foarte interesantă declarația asta. Nu, pentru că inteligența inimii este, apare înainte de a spune noi primul uac în lumea asta. Apare de când suntem în cămburtică la mama. Și asta înseamnă, și în afară de asta, inima este ca și organ, cea care se formează înaintea creierului. Creierul se formează în ultimul trimestru de sarcină, inima se formează în al doilea trimestru de sarcină. În inimă regăsim toată inteligența nativă, dar nativă scris cu E în mare, inteligența originală, cu O mare, cea cu care venim ca informație în această lume, nu inteligența pe care ne-o dezvoltăm noi prin abilitățile din acest plan fizic. Nu, cea originală. Ea nu poate fi înșelată. Ce se întâmplă în situații din astea? Nu ascultăm cu adevărat inima. Deci nu o lăsăm pe ea să vorbească. Ne lăsăm duși de ceea ce am spune... Da, îmi place cum vorbește, îmi place cum face, dar deja când încep să enumeri ce-ți place urmează la un om, dar. Nu-ți mai place de om, nu poți, nu este o rețetă de la bucătărie, nu este un tort în care îmi trebuiesc, nu știu, 6 ouă, 300 de grame de făină și 200 de grame de zahăr. Nu, ceea ce simți pentru omul respectiv ar trebui să fie doar simțit fără a fi detaliat, fără analizat. În momentul în care încep să analizezi, a intervenit el, n-a mai vorbit ea. Și exact cum se spune, când mintea tace, abia atunci poate vorbi inima. Și trebuie să tacă mult. Știi ce zgomot este în mintea noastră? Mie mi-a plăcut fantastic de mult dintr-o poveste sufită, când spunea, era o metaforă că mintea și gândurile noastre din minte sunt asemeni maimuțelor, care zboară permanent, sar de pe o creangă pe alta undeva în junglă. Să încerce oricare dintre cei care ne urmăresc 3 secunde să-și urmărească un gând, să-și concentreze atenția interioară, închide ochii și se gândește, își îndreaptă privirea interioară undeva către minte, să vadă ce gând îi trece prin minte. Nu o să-l poată prinde. Pentru alea 3 secunde îți trebuie un exercițiu de câteva zile, poate unora câteva săptămâni, unora care au o putere de concentrare mai mare, poate le reușește după câteva minute, dar nu poți face așa deodată. Oricum ați deschis un subiect care nu mai preocupă foarte mulți oameni, și anume spiritualitate. Vorbim. Să vorbește, este un trend acum în România și nu numai, să vorbește foarte mult, doamna Gheorghiu, despre fericire. Și alergăm toți de parcă dacă alergăm repede sau mai repede decât celălalt, sigur o prindem.
Toată lumea se întreabă ce este fericirea. Toată lumea se întreabă, domne, cum o găsesc? Dați-mi rețeta de la cozonac sau de la tort. Da, ca să, fiindcă vreau și eu 200 grame, pun acolo ingredientele necesare și sigur găsesc fericirea. Eu cred că sunt foarte multe persoane nefericite, din ce în ce mai multe, dar am făcut-o cu mâna noastră, noi cu oamenii, siguranță. Cum se spune. În primul rând, poți să găsești, nu știu, sunt gospodine. Iei 100 de gospodine care se pricep să facă și prăjituri. Eu una nu mă pricep să fac prăjituri. Fac prăjituri. Nici eu mă pricep la mâncat. Așa. Important e să aibă cine să le facă. Vei vedea că dacă le dai exact aceleași ingrediente, să facă exact aceeași prăjitură, în exact același timp, în aceleași condiții de lucru, dacă ești atent, vei vedea că vor fi cel puțin 80 de gusturi. Nu sunt două la fel. La fel și pentru fericire. N-ai cum să-mi dai rețeta fericirii tale care să se potrivească mie. Nici ceea ce mă face pe mine fericită poate nu-i se potrivește altcuiva. Și ai spus că este un trend de a merge pentru spiritualitate. Da, noi ne întoarcem exact la origini, de acolo de unde am plecat acum multe zeci de mii de ani în urmă, pentru că am uitat ceea ce este cu adevărat și la ce am spus mai devreme, acea chimie pură, acele elemente pure, cele din care ne-am constituit și suntem constituiți. Dar când vrei să cauți pentru, nu știu, o școală de spiritualitate, de ce ar trebui să cauți ceea ce este în tine? Spre exemplu, eu, Iolanda Gheorghiu, nu mă consider un om spiritual. Scris om spiritual. Dar eu știu că sunt om, scris cu o mare, om spiritual cu es mare. Pentru că la origine asta sunt, dar asta este fiecare dintre persoanele care sunt în această lume întrupate în acest moment. La origine toți suntem oameni spirituali. Și acum a venit în minte, noi știm din Biblie, cei care sunt de rit creștin ortodox, imaginea lui Iisus Hristos, care după moartea fizică a devenit, prin extinderea conștiinței, a conștiinței cristice, a devenit Iisus Hristos. Deci el ne-a arătat exact asta, că eu sunt acea lumină, eu sunt acea energie pură. Noi suntem încă la nivelul de om, Iisus Hristos, până să înceapă să facă minunile și să devină ceea ce trebuia să cunoaștem noi, conștiința cristică cu ceea ce a adus omenirii. Deci noi ca omenire la acest moment mergem pas cu pas, încet, către locul de unde am plecat, de la origini. Și fac o paranteză. Rugăciunea Tatăl nostru, cea pe care noi vom o știm vorbi mai... despre acest subiect. Okay. Vă rog, foarte pe scurt am vrut să spun că ea la origine este cu totul și cu totul altfel, pentru că rugăciunea Tatăl nostru înseamnă noi invocăm un ajutor de acolo de sus, dar adevărata rugăciune Tatăl nostru este de fapt doar o odă, o slavă de sus în jos. Aia este adevărată rugăciune, dar dacă aș fi, știu că vom ajunge la discuția asta, să-ți fi adus, nu știu câte persoane ar fi putut să asculte versurile acestei rugăciuni. Așa că ne limităm la planul fizic în care trăim acum, în care suntem acum și cum putem beneficia de ceea ce ne dă rugăciunea. Rămăsesem la spiritualitate și nu pot să nu vă întreb, foarte multe persoane preocupate cu adevărat și care chiar activează în acest domeniu al dezvoltării personale, al psihologiei, spun, domnule, ne ducem în Asia, am fost în Asia, foarte multe persoane vorbesc, publice chiar, vorbesc insistent despre India, vorbesc despre Peru, ca niște locuri unde s-au regăsit, unde s-au încărcat de energie, unde au scăpat, nu spun, unele cazuri chiar de depresie și sunt publice, de anxietate, să spun. Corect. Locuri de unde s-au întors alți oameni. Este exact... Despre ce este vorba, doamna Gheorghiu? Ce se întâmplă acolo, fiindcă dumneavoastră ați invocat un pic mai devreme, pe bună dreptate,
ortodoxismul care este aici. Ce, din, și noastre sunt convins că ați studiat, v-a interesat subiectul. Da. Ce se întâmplă acolo? Este într-adevăr sau este o iluzie? Nu, nu este iluzie, dar ca de obicei căutăm să facem ca alții, ne uităm în curtea celuilalt, chiar dacă exemplul dat de către tine este de bine, ne uităm și ne ducem către zona respectivă, dar nu ne ducem către noi, unde avem la fel locuri încărcate din punct de vedere energetic extrem de puternic. Ca să punctez ceva, în esență, și noi suntem energie. Prima dată când am învățat despre acest lucru era în 1984 la facultate, materia de fizică cuantică. Deci despre fizica cuantică în Iași se vorbea din secolul trecut. Ei, la origine asta suntem. Locurile respective au rămas cu această încărcătură. Dar fac o paranteză, încearcă să te duci la Sarmisegetuza așa ca un simplu turist, să vezi dacă și reușești. De ce? S-ar putea să nu reușești. Pentru că din punct de vedere energetic, zona respectivă este atât de încărcată, la Sarmisegetuza regia, atât de încărcată încât nu se permite accesul să merg ca la piață. Mi-am luat și eu șlapii și mă duc să cumpăr un porumb fiert pe undeva, da. Pe acolo. Da. Nu, dar dacă te duci către un loc, cum ar fi că se duc unii oameni, nu știu, la mormânt la părintele Arsenie Boca, la Putna unde este îngropat Ștefan. Deci dacă te duci la mănăstirea Dealului unde este capul lui Mihai Viteazu. Deci avem aceste locuri, la Mitropolia din Iași unde sunt Maștele Cuvioase Paraschiva. N-ai cum, vei simți exact aceleași lucruri, vei simți aceeași încărcătură inexplicabilă, extrem de puternică și care are rolul, dacă vrei, asemenea unui duș, doar că foarte blând, de energie care te curăță, te spală din creștet până în tălpi. Foarte adevărat. Ați pățit asta undeva? Da. Adică undeva, da. În aceste locuri enumerate? Da. Și plus ceea ce poate să transmită. Am pățit-o la Cuvioasa, atunci a fost prima dată când am simțit acest câmp energetic de la 3 metri jumătate, 4, și n-ajunsesem până la... era pe 14 octombrie, atunci când moaștele sunt și sicriul este scos undeva afară, așa încât să poată ajunge la el cât mai multă lume. Deci s-a simțit acea încărcătură, s-a simțit, sau am fost martoră în cadrul Mitropoliei când s-a citit acatistul Cuvioasei și am văzut manifestări organice ale persoanelor de acolo. Asta pentru că sunt tot energii, se deblochează la propriu niște, să spunem, locuri critice din corpul uman, al persoanei respective. Și iar mi-a venit în minte de rugăciune. Dar noi suntem energie la origine. Este firesc să putem să interacționăm și să simțim aceste locuri. Ce se întâmplă în Asia sau în India în special sau în Peru, da, cum este cu șamanii, au păstrat la propriu, au păstrat o anumită onorare, de asta o simt ei, a locului, a naturii. Ei au rămas conectați la nivel profund de aceste locuri. Și atunci este ca în momentul în care spuneai de chimie. Dacă eu merg pe o anumită frecvență sau suntem în presă, la televiziune și sunt sau radio, eu ascult un post pe o anumită frecvență. Dacă celui de lângă mine îi place același post, ne conectăm pentru că îl ascultăm pe amândoi. Dacă nu, îl ascultăm amândoi. Dacă nu, celălalt schimbă frecvența, pentru că nu poate duce. Poate că eu vreau atunci muzică de cameră, el vrea rock, sau vreau eu acum blues și vrea el saxofon, nu știu. Dar asta înseamnă strict de moment. Deci este nevoie eu să pot să interacționez cu acel loc în care merg. Da, există, da, sunt energia pământului, a naturii sau a strămoșilor.
Despre ce vorbim? De toate. De exemplu, eu acum și la Sarmi Segetuza, și în India, și la Iași. Despre ce vorbim? Uite, ca să fie mai aproape așa de viața de zi cu zi a noastră, cei apropiați mie știu, i-am învățat atunci când mergeți în concediu undeva într-o altă țară. Le-am dat o rugăciune pentru a fi acceptați pe acele locuri. Ce înseamnă asta? Dacă mă limitez la faptul că eu sunt acum prima dată născută în această lume, voi spune, plec în concediu și dacă lucrurile nu merg bine, voi spune, vai ce ghinion, aia nu m-a mers, aia nu m-a costat, m-am așteptat la una și a ieșit alta. Nu e chiar așa. În spatele acestor situații sunt lucrurile mai profunde, pentru că sunt mai curate. Și spre exemplu, am prietenă care a plecat în Spania și au ajuns la Sagrada Familia. Erau câteva familii. Dintre toate persoanele de acolo, dintre cele 8 persoane, doar ea n-a avut absolut nimic când a ajuns la această catedrală. A putut să intre. Toți ceilalți 7 au avut probleme digestive. Nu era o simplă întâmplare. Pentru că este și ceea ce se numește karmă de grup. Deci ceea ce se întâmplă unuia, nu întâmplător suntem într-un anumit loc, la un anumit moment de grup. Ceea ce îi se întâmplă unuia se răsfrânge asupra celorlalți, asupra tuturor. Ea făcuse rugăciunea de acceptare pentru acele locuri. Ce înseamnă? Cum le-am învățat? Este să ceri voie să intri pe acel teren, pământ, pe care tu până atunci nu l-ai cunoscut, dar nu și dacă într-o altă întrupare sau cineva dintre moșii și strămoșii tăi n-au fost la un anumit moment acolo. Spre exemplu, și permisiunea aceasta este a celor ce sunt numiți gardieni ai pământului. Sunt și se pot vedea și există aparatul Kirlian, ca să mergem în zona foarte palpabilă. Aparatul Kirlian, care este cel ce a pus în evidență prima dată aura la plante, la oameni, este cel care determină energetic, este folosit în ziua de astăzi pe scară largă, deci nu mai este o noutate. Când eram eu studentă era wow, acum este o banalitate. Acest aparat poate să determine încărcătura și să-ți vadă, da? Îți dă conturul și vezi imaginea cuiva și poate să fie o imagine de 3 metri. Asta înseamnă este o energie, o entitate energetică de acea factură pe care cu ochii fizici nu o vezi, dar o poți simți. Mie mi s-a întâmplat asta. Mi s-a întâmplat la o ceremonie a focului din cadrul școlii de medicină șamanică, când am simțit că mă dă deoparte cineva, mă împinge într-o parte ca să vină repede către foc, atunci când au fost invocați păstrătorii locului de pe acel munte. Și în fața mea, la un moment dat, era iarnă, a apărut o formă de pantof, de talpă, de vreo jumătate de metru, chiar mai bine, singurul, doar acolo, în dreptul meu, și s-a așezat un câine care la un moment dat a venit de nicăieri și s-a așezat, s-a făcut colac și a ocupat exact acea formă de pantof. Când eu am fost împinsă, chiar am și spus, dacă voiai, în mintea mea am spus, dacă voiai să vii, trebuia să-mi spui că mă dădeam deoparte, nu e nevoie să mă împingi. Și da, exact asta spun. Am văzut o asemenea entitate de 3 metri, 3 metri 20 înălțime, care se grăbea. Oricine poate vedea, fiindcă vă dați seama, sunt unii care pot spune acum, a văzut doamna Gheorghiu, s-a părut. Eu nu spun ca oricine, să fiu crezută de ceva. Nu, oricine poate vedea sau trebuie să fie cel evoluat? Cel mai simplu poate să vadă copiii. Trebuie să fie evoluat spiritual sau? Iarăși ne raportăm la niște definiții de evoluat spiritual. Repet, eu nu mă consider om spiritual. Eu sunt un om spiritual. Și atunci când începi să te gândești la tine că tu ai asta în tine, tu poți, dar în primul rând este nevoie să nu-ți fie frică. Să nu-ți fie frică să cauți dincolo de lucrurile pe care le vezi în mod concret. Și mi-a venit în minte acum, pentru că am și paharul cu apă în față, de domnul doctor Tomescu, Dumnezeu să-l odihnească, când a fost membru fondator cu mine în prima asociație de pacienți și mi-a zis, Iolanda, eu sunt chirurg,
eu dacă văd scrumiera asta pentru mine și paharul e atâta, eu te înțeleg că este în spatele altceva, dar eu atâta pot să văd. Okay, dar asta era acum 20 de ani. Acum nu mai. Acum sunt foarte mulți care pot să simtă, să vadă. Nu trebuie neapărat să vezi, pentru că mintea decodifică ceea ce tu simți. Da, unii pot să aibă clar vedere. Este recunoscut termenul. Alții pot să aibă clar audiție. Și acesta este cunoscut. Alții sunt pur și simplu senzitivi. Deci simt în jur. Important este să vrei să știi și să înțelegi, să-ți reamintești că tu nu ești numai ăsta de aici. Nu sunt eu doar asta și acum. Atât. Sau acum vorbeam cu soțul unei prietene că îi se făcuse rău și îi se face rău de câte ori intră în firmă. Ce simt efectiv că mă scurg, mă trag, dar cei cu care vorbesc sunt extraordinari. Se simt foarte bine. Se întâmplă exact ce se întâmplă când o bunică, un bunic, o persoană bolnavă sau foarte în vârstă doarme lângă un copil mic de 3-4 ani sau lângă un bebeluș. Și spune, maica, am adormit și eu lângă asta mică, am culcat-o pe așa, am adormit și eu. Se trezește după o jumătate de oră sau o oră, Doamne, ce bine am dormit, mă simt extraordinar. În schimb, copilul este agitat, este nervos și nu înțelege, dar s-a culcat bine, dar ce are? O fi bolnav, doare burta. Pur și simplu, pentru că asta se întâmplă, dar asta se întâmplă și între adulți, când doarme soț lângă soție, bărbat lângă femeie. Energetic, cel care este secătuit, efectiv, absoarbe de la celălalt. Se face involuntar, nu că vrea și nici de cum că ar vrea să-i facă rău. Nu, dar este... știe corpul care are nevoie să-și ia de undeva și ia de unde este cel mai aproape. Sunt dovedite, sunt, deci toate astea, tot ce am spus până acum poate fi căutat în cărți de specialitate, în cărți de medicină, nu este nimic deplasat și nimic nu este de la mine. Schimbăm, vă propun sunt să trăite. Schimbăm puțin registrul. Sunteți un om care s-a implicat, de asta și am pus această temă emisiunii. Sunteți un om care și-a dedicat viața unor cauze comune, publice. Da. Ați văzut suferință, ați văzut disperare, ați văzut bucurie, da. Ați văzut cam toate, cred, cam toate stările. Sentimentele umane. Și vreau să vă întreb în primul rând, înainte să vorbim, după toată experiența dumneavoastră în acest punct de vedere, ce este viața? Fiindcă raportat la experiența noastră din acest punct de vedere. Fiindcă bănuiesc că ați văzut și nedreptate, cum spuneau unii, da. Este nedrept. De este ce un eu? Dar pe care nu știm să-l folosim. Știi că l-am văzut de multe ori ca pe un diamant pe care îl dai unui copil. Ce dacă are 24 de carate? Lui nu-i spune nimic. El vrea mașinuță. Da. El vrea o mașinuță neacare. Deci nu știe. Noi asta am uitat. Am uitat că viața este un dar cu de mare. Și de aceea nici nu știm să-l apreciem ca atare. Pentru că altfel alta ar fi atitudinea noastră față de noi, în primul rând. Adică? Și însemnând grija față de ceea ce ești tu ca om, față de, se spune uzual, nevoile tale ca om, dar este și desuet și nu mai reprezintă nimic. Dar în mod esențial înseamnă să-i dai corpului exact ceea ce lui trebuie. Dacă tu vrei o orhidee extrem de frumoasă, este nevoie să o ții esențial într-un vas care este incolor. Dacă ai pus-o în cel mai frumos ghiveci, va muri. Deci e nevoie să-i dai fiecăruia ceea ce are cu adevărat el nevoie, ceea ce este lui necesar pentru a se pune pe el în evidență. Și noi știm de ce avem nevoie? Nu o facem. Noi știm de ce avem nevoie? Nu, dovadă că intrăm în suferință, ceea ce credem că avem nevoie ne conduce doar către suferință. Pentru că este o nevoie pe care o căutăm în afară. Vreau să merg în concediu nu știu unde, vreau să-mi iau mașina de nu știu care, dar nu mi-aloc 5 minute într-o zi să stau pur și simplu eu în mijlocul patului, să inspir și să mulțumesc plămânilor, vă mulțumesc că vă faceți treaba.
Ne-am uitat să mulțumim, noi nu mai știm să mulțumim. Și, da. Și în rugăciuni, noi de obicei, Doamne ajută-mă, adică îmi trebuie ceva. Doar cerem. Cerem. Da, știu. Nu mai spunem, Doamne, îți mulțumesc. Spuneți-mi, vă rog, de unde știți că dumneavoastră, cei cu parapsihologie sau cu psihoterapia, cu toate, cu domeniul psihologiei, vorbiți despre elefant, călăreți în studiile internaționale, Paul vorbește de asemenea că, virgulă, copilăria ne marchează viitorul, primii 7 ani, se pare că sunt nu cei doar, mai... 7, 12, câți ori fi. Și vreau să vă întreb, v-ați implicat, ne cunoaștem din 96-97, v-ați implicat în Asociația Română Anti-SIDA când, dacă spuneai SIDA în România, ziceai că... Era o bombă aruncată în mijlocul orașului. Exact. Pe urmă, v-ați implicat în viața, prin asociație, în viața persoanelor oncologice din România. Spuneți-mi, vă rog, de unde această dorința dumneavoastră, mă raportez la copilărie, da, să știți acum, da, de a vă implica în niște cauze de unde nu aveți de câștigat financiar, de a face bine comunității, de fapt, de a face bine unor oameni pe care nu-i cunoașteți de cele mai multe ori, de fapt, pe cei mai mulți nu i-ați cunoscut, nu v-au fost apropiați. Te naști. Fiecare are o chemare. Te naști pentru ceva. Vorbeam zilele trecute, am fost plecată din țară și văzusem niște cele eoliene, cum se numesc, nu-mi vine... Centralele. Așa. Și mi-aminteam că în 1979, deci în 1979, eu am mers la nivel de județ pentru geografie cu un referat intitulat, că mi-amintesc de atunci, intitulat Energia Eoliană. La Olimpiadă sau la... Da. Cum era la acel nivel. Energia Eoliană alternativă la combustibilii solizi. În 1979 eram elevă de liceu. Nici nu aveam material de unde să citesc, să scriu, să traduc. Ce Google? Nici în biblioteci nu aveai de unde, nu aveai materiale, exceptând o anumită literatură, nu găseai nimic. Le-am avut. Efectiv, cu astea am venit. Le-am avut, am știut, m-a atras. Au fost acele momente pe care, sigur, fiecare dintre noi le trăiește, doar că unii poate le ascultă, alții nu, unii le dau curs, alții nu, nu știu. Dar la mine așa a fost. A fost câte o informație care a avut un impact asupra mea. Și una dintre aceste informații a fost acel discurs al lui Kennedy când a fost numit președinte. Și când s-a adresat soldaților și le-a spus, nu vă întrebați ce face țara pentru voi, întrebați-vă ce faceți voi pentru țară. De la acel moment, ceva în mine a spus, da, nu te întreba ce face societatea pentru tine, întreabă-te ce faci tu pentru societate. Ca să ajung de acum 28 de ani în urmă, mai mult, 30 de ani în urmă, să ajung în ziua de astăzi și să se folosească aceeași exprimare. Păi dacă vrei să-ți fie bine, începe cu tine. Da? Schimbarea începe cu tine. Deci, aceeași idee. Eu când eram la liceu în anii 79, 80, 81, când am intrat la facultate, îmi puneam aceste întrebări. Suntem în 2022, omenirea a ajuns să spună, da, vrei să-ți fie bine, atunci începe să te schimbi pe tine. Nu este nimic nou sub soare. Este important doar să vezi și să trăiești momentele care te reprezintă. Și discursul lui Kennedy a avut un asemenea impact asupra dumneavoastră? Da, de atunci. Eu sunt născută în același an în care el a fost investit și când a fost ucis, pardon. Dar trăim în perioada, eram în acea perioadă când încă era foarte cunoscută imaginea lui, încă trăia fratele. Tot ce venea din partea americană avea o anumită aureolă pentru noi și l-am auzit la un moment dat în acest discurs și aia a fost partea mea care a spus bun, pe aici o iei. Știți, după cum un alt om care mi-a marcat activitatea pe zona ONG-urilor
a fost Henry Ford. Toți bărbații știu despre mașinile Ford, da? Dar poate mai puțin știu despre faptul că pe prima lui, pe poarta primei lui fabrici, scria sus: Dumnezeu nu te-a creat cu piese de schimb, pentru că a vrut să se protejeze de sindicat. La acel moment era extrem de puternică activitatea unui sindicat a muncitorilor și el s-a protejat. Nu ai grijă, rămâi fără un deget, fără o mână, protejează-te. Dumnezeu nu te-a creat cu piese de schimb. Așa am ajuns să pun pe picioare Asociația Pacienților Oncologici, pe ideea că fiecare organ este important. Și atunci este important pentru o femeie să aibă sânii sănătoși. Și am intitulat proiectul Sunt femeie orice ar fi și suntem înregistrați la OSIM ca marcă cu acest slogan. Dar pornind de la spusele lui Ford. Mai multe emisiuni și mi-am format această opinie, din păcate, de fapt este o realitate. Prahova, fiindcă aici ați ales să activați, să rămâneți, da, și după atâția ani de zile, nu are o societate civilă și nu are... Reprezentativă, nu. Reprezentativă, nu are ONG-uri, organizații neguvernamentale multe, mă refer la ONG-uri credibile, ONG-uri cu activitate, desfășurată în mod serios, da? Și vreau să vă întreb de ce? Care este? Spuneți că ați întrebat și dumneavoastră. Din 96 tot lucrați, tot apăreți în acest spațiu public sub diferite forme. De ce prahovenii preferă să stea în case și să zică, da, avem o problemă cu, dar ce să ies eu? Da, avem o problemă, dar nu semnez eu. Și așa mai departe. Pe mine m-a enervat la un moment dat foarte tare, m-am enervat. Domne, ne deranjează nu știu ce. Hai să luăm măsuri. Să facem ce? Hai să ne deranjează spitalul județean. Hai să cerem noi public că vrem un spital nou. Spre exemplu, da? Că vrem medici, că vrem aparatură nouă și așa mai departe. De ce Prahova nu are acest spirit civic? De dumneavoastră, scuze, ați fost deschizător de drumuri. Da, și cu Asociația Antisida, și cu pacienții oncologici, și cu sunteți implicată. De ce? Care este concluzia? Prahovenii vorbesc mult și fac puțin. Asta este opinia mea foarte pe scurt. Sunt și foarte inconsecvenți. Aș putea spune și... Eu vin din Moldova. Facultatea am absolvit-o în Iași. O anumită rădăcină, o anumită încărcătură, o anumită cultură, o anumită mentalitate a valorii. Iașul a rămas și în 2022 încă un oraș reprezentativ prin ceea ce este cultura în, așa din este. El. La acel moment era și mai bine reprezentat. Deci eu am venit cu un anumit bagaj în mine. Bagaj pe care aici nu l-am regăsit decât extrem de puțin. În schimb, ce am reușit totuși să trezesc în sufletele unor oameni aceeași dorință de a vedea altfel lucrurile, de a le fi mai bine, de a le fi bine lor și de a fi celor apropiați bine. Dar sunt puțini, doar că este o alegere. Este o alegere și da, este, în general este ușor să te plângi că nu se poate sau că nu vrei, nu că nu vrei, nu spune nimeni că nu vrea, spune că nu se poate. Ați avut momente în care ați simțit că vă luptați cu morile de vânt, că vă gândeați nu să renunțați, ci să vă duceți către București, către Iași, către orașe unde oamenii și doresc și pot. Fie să-și aloce timp, fie să facă niște campanii, că despre asta vă rugăm, nu câștigați bani. Și cei care vă cunosc și mulți vă cunosc știu acest lucru. Faceți din convingere. Da, n-am simțit nevoia să plec. Tocmai pentru că dacă mă duceam în Iași, da, eram o comunitate mare care făcea acest lucru. Nu că nu m-a ajutat, era un mod de viață, acolo este un mod de a trăi. De a lucra pentru ceilalți este un mod de a trăi. De a te interesa de nevoile celui de lângă tine este un mod de a fi. Aici nu. Aici am considerat că pot fi mai bine de folos.
pot să arăt, se poate și așa. Și rămâneți. Și rămân în continuare. Pe baricade. Rămân pe baricade. Citeam zilele trecute că primăria Cluj-Napoca, dar și județul Cluj, alocă împreună sau separat, dar ca și sume, împreună undeva la nivel de 10 de milioane de lei către diferite ONG-uri care pe baza unor proiecte vin depun niște proiecte pe diferite domenii, iar administrația locală sau cea județeană finanțează, fiindcă de fapt sunt proiecte făcute care de către oameni din cetate, pentru ei. Pentru cetate. Corect. Adică nu vorbim că iau cineva banii de la Ploiești și pleacă să construiască ceva în București sau din Prahova și duce în Dâmbovița. La noi, doamna Gheorghiu, nu există o regulă clară. Domne, suma aceasta anual, fiindcă așa s-ar stimula și asociațiile. Din punctul meu de vedere, și asociații de tineri, și asociația persoanelor, eu, în afară de niște eforturi, la un moment dat, sore cu disperarea, continuăm, facem, ne e greu, dar haideți cu voluntari, mergem mai departe, va fi mai bine, să sperăm. Dar lupta e foarte grea și noroc că sunteți acolo niște persoane determinate și cu foarte multă răbdare și convingeri de mai țineți, de a-ți dus lupta aceasta mai departe. Și nu doar atât, foarte mult a fost nevoie și în ceea ce mă privește, a fost nevoie să se schimbe mentalitatea despre oamenii care lucrează în ONG-uri. Pentru că după 1990, la începuturi, pentru că era legea foarte veche din 1927, nu fusese actualizată. Lege bună la vremea respectivă. Da, dar nu mai era de actualitate pentru 1990, când noi oricum nu mai era regele, da, cum aveam președinți, și nu aveam nimic așa. Această lege permitea unor organizații, era destul de permisivă. Avem doar 3 minute, din păcate, să ceva. Și atunci a fost și această mentalitate de a fi de schimbat. Nu ai ce să le faci. Dacă omul vrea să se schimbă, o face de bunăvoie. Dacă nu, oricum viața îl va duce în postura în care se va schimba. Cum? În cele mai multe cazuri, pe un pat de spital. Referitor la legea 350 din 2006, în Prahova se aplică pentru că... Să știți că nu știu ce înseamnă legea aia, dar mă rog. Care permite organizațiile administrative să dea fonduri nerambursabile organizațiilor. Dar mai pe niște proiecte, nu așa pe frumoși. Corect. Dar foarte important este altceva. Este regulamentul pe care îl au. Dacă în Cluj, pentru că fiecare județ și-a făcut regulamentul propriu, corect, în funcție de nevoile locale, dar dacă este extrem de stufos, apăsător, greoi, în care solicit... Respinge, evident. Normal, nu mai poate organizația să susțină. Nu este prietenos. Exact, deloc. Noi am trecut prin asta, n-am avut problema asta, dar dacă ți se cere 10% să ai tu contribuție proprie în bani, nu în elemente, este foarte greu pentru noi în general. Ultima întrebare. Din păcate nu mai avem timp. Trăim într-o perioadă în care banii par a reprezenta 90% din motivul pentru care alergăm, pentru care respirăm, pentru care trăim, pentru care ne bucurăm sau ne întristăm. Foarte multe persoane spun, păi Olanda, noi interesează banii. Spuneți-mi, vă rog, cum vă raportați la partea financiară, ca și filozofie de viață? Adică bănuiesc că aveți nevoi și dumneavoastră. Sunt și facturile, am și pe maică mea de întreținut, facturile sunt la dublu, întrețineri, toate celelalte. Când v-ați supărat ultima dată din lipsa banilor sau nu vă supără acest lucru? Nu, ei vin. Deci eu sunt convinsă că banii vin, pentru că la fel ca să sunt energii, este important cum te raportezi și la ei, ca un prieten. Dacă îl iubești și îl tratezi cu respect, va fi și va rămâne lângă tine. Dacă nu, frumos va pleca. Este simplu. Da, îi respect, deci respect. De ce nu alergați după ei? Poftim? De ce nu alergați după bani? Cineva spunea, de ce să alergi după un autobuz? Vine altul. De ce să alergi după ei? De ce nu vă duceți după bani? De ce nu vă duceți? De ce și în aceste... E prea mare efortul și prea mare consumul energetic și ar fi prea obositor. De ce să consum energia să mă duc să alerg după bani când pot să-mi consum energia bucurându-mă că las geamul deschis de la apartament și ascult din parc păsările? Aveți bucuria aceasta? Oh, da. Oh, sau prima zăpadă sau mirosul de la primii tei înfloriți. E fantastic. Cum să nu? Și cei mai mulți oameni au uitat sau aceste bucurii mici.
Dar astea, de fapt, ne întrețin, nu celelalte, pentru că alegi după bani ca să te duci pe urmă în concediu la un all inclusiv ca să faci nu știu ce și vii obosit pe alte zone, dar psihic nu. Este o părere că te odihnești psihic, nu. Vreau neapărat să mai să ne mai întâlnim aici la rugăciunea Tatăl nostru, nu? Din câte îmi dau da, seama. Vreau, dar vreau neapărat să ne mai întâlnim aici la proces verbal, să-mi promiteți că veți reveni în viitorul apropiat. Mi-a urmat foarte multe. De abia am început discuția, doamna Gheorghiu. Vă mulțumesc mult de tot pentru participare. Vă doresc o seară bună în continuare și felicitări. Mulțumesc pentru tot frumos. Ceea ce ați făcut și eu întreb să spun pentru ceea ce veți face chiar. Da. Vă mulțumesc, o seară bună. Mulțumesc. Aici punem punct în această seară emisiunii Proces Verbal. Ne vom reîntâlni joi, dragi prieteni, începând cu ora 20:50. Până atunci, numai bine.